Salutare tuturor, mă numesc Octavian. Astăzi vreau să declar un giveaway. Da, giveaway pentru 3 abonați. Care sunt regulile giveaway-ului? Giveaway-ului. Trebuie să-mi memorez. Regulile sunt: trebuie să scriem comentarii sub acest video. Dacă nu strângem 11 comentarii, giveaway-ul o să continue. Dar cel mai popular video, să vedeți, după cum ziceam, cel mai popular video o să aveți pe giveaway. O să strâng comentariile la cel mai popular video și o să scad numărul comentariilor cu alt număr. Adică, de exemplu, dacă sunt 15 comentarii sau dacă sunt 20 sau 11 comentarii sau 12 comentarii, o să scad 12, de exemplu, cu 5 și o să obțin 7. Și a 7-lea comentariu o să câștige 3 abonați. Dar noi ne vedem la calcularea comentariilor și la giveaway. Dar până atunci, bye și să strângem 11 comentarii sau 10 în acest video.